20 de blocuri, rând în soare argint. Alexandra spune: bună, am 14 ani și îmi place de un băiat de 20. Vorbesc cu el în fiecare zi, ne-am și întâlnit, el tot mă caută, îmi zice tot felul de chestii, că mă place și vrea să mă iubească. Oare mă place sau vrea să-și bată joc de mine? Alexandra, am vrea foarte mult să ne spui numele acestui băiat și unde îl putem găsi, pentru că... S-a pregătit un pat la noi în celular. Uf, întreabă: cu ce vă spălați păcatele să fiți siguri că v-ați curățat? Uf, eu personal le spăl acolo jos cu mult săpun și cu mult apă. Din ce te văd, tu acolo sus ar trebui să speli cu multă pastă de dinți și tot cu multă apă, după care să speli. Să știi că Dumnezeu te iubește și așa arătă apă. Van Cheese întreabă: este părul de pe piept o atracție pentru fete? Dragă Van, părul de pe piept poate fi o atracție pentru fete. Poate fi o atracție și pentru băieți, dar în cel mai sigur mod este o atracție pentru scame și furnituri. Waxing's for girls. Bianca întreabă: acum 3 zile am avut un contact sexual și acesta a fost neprotejat. Abia a 5-a oară m-a dezvirginat, iar a 3-a oară a ejaculat în mine. Există riscul de a fi rămas însărcinată? În primul rând, Bianca, faptul că te-a dezvirginat a 5-a oară înseamnă că o avea foarte mare, nu? Și nu intra. Ești ghinionistă aici, cu stângul în viața. În al doilea rând, în mod sigur nu a rămas însărcinată. Faptul că nu o să-ți mai vină ciclu în următoarele 8 luni înseamnă că Dumnezeu este alături de tine și te iubește.